Bună și bine v-am regăsit! Astăzi este sâmbătă și anume 17 iunie. Este ora 4 și jumătate după amiază și vreau să vă prezint un clip cu Emtis și anume ce produse am mai folosit eu în ultima perioadă, adică luna mai și puțin din luna iunie, dar mai mult luna mai. Am aici o cutie întreagă. O să încerc să fac clipul destul de scurt, să nu depășească mai mult de 10 minute, sper. Și aici am un produs, deci o să le iau în ordine aleatorie, nu am o ordine a lume, pur și simplu le-am pus în această cutie. Este un un spray, da, de fixat, un fixativ de la Taft. Mie nu mi-a plăcut deloc, pentru că foarte greu l-am folosit, în sensul că eu de obicei nu folosesc astfel de produse. Dar l-am luat în urmă cu câteva luni, cred că în iarnă sau ceva de genul ăsta. Nu știu dacă vi l-am arătat vreodată la unboxing-uri. Însă, nu știu, mi s-a părut că mai mult îmbâcsea părul. Și normal pe el scrie Perfect Flex, adică nu e cel mai puternic. O singură dată l-am folosit și nu mi-a plăcut deloc. Da, așa că o să-l arunc. Pur și simplu uitasem de el. Apoi o să arunc acest ambalaj. Au fost 30 de măscuțe din acestea care se pun sub ochi, patch-uri, așa, care sunt de la Ladies. Bine, se găsesc și în DM, dar la Ladies pot fi mai ieftine dacă deveniți reprezentanți. Da, sunt cu colagen, mie mi se pare ok, le țin în frigider și atunci când simt zona ochilor umflată, mi se pare că funcționează bine. Apoi o să arunc această cutie în care am avut niște benzi de epilat pe care le-am folosit. Da? Erau cu aloe vera și din gama Victoria. Le-am folosit pe picioare și atât. Mi s-au părut foarte bune. 20 de bucăți au fost. Unele erau mai micuțe pentru zona aceasta, dar aici eu nu folosesc astfel de benzi pentru că irită pielea aici, dar pe picioare nu irită. Și foarte rar folosesc așa ceva pentru că am aparat de epilat și na, n-am nevoie. Dar am zis, ai odată la nu știu cât timp să mai folosesc și astfel de benzi. Chiar sunt ok. Da, de la Ladies. Apoi, aici am avut ceva foarte interesant. Și anume, erau niște... Cum să vă zic? Eu nu știu dacă mai am pe aici să vă arăt. Nu cred că mai am. Sau s-ar putea, ba da, am. Deci, erau niște pachetele de genul acesta care aveau niște geleuri. Din ce văd eu, astea cred că sunt făcute în China. Da, în China sunt făcute. Este un magazin undeva în plața, dacă știți, la etaj. Și de acolo le-am luat. Este un magazin care se numește Liho sau ceva de genul ăsta, în fine. Și au și mâncare, dar au și astfel de prostioare, ca să spun așa. Na, nu sunt niște chestii sănătoase, dar am să le încerc, dar mi-a plăcut. Bun, și o să arunc acest ambalaj. Apoi, o dezamăgire totală. Inițial am fost foarte încântată de aceste căști pe care vi le-am prezentat de pe Joom. Nu de pe Joom le-am luat, le-am luat de pe AliExpress, dacă nu mă înșel. Și dădusem vreo 48 de lei, parcă? Sunt 3, în fine. Și vreau să spun că s-au rupt la un moment dat, uitați. Și nu mai am cum să le folosesc, adică nu le pot lipi, că na, n-ai cum să le lipești. Ele așa funcționează. Dar... asta e, va trebui să le arunc. Din păcate... da. Apoi, o să arunc acest pachet în care am avut niște dischete din acelea de la Delhaize. Astea se găsesc în general ori în DM, ori în Mega Image, în fine, mai multe magazine din astea mai mari. Și mi se par mai bune pentru că sunt mai late. Sunt acelea ovale, dacă nu mă înșel, și să faci treaba cu două de-astea super bine. Apoi o să arunc, scuze că e cam murdară, husa de la telefonul meu, de la Nokia. O am de ani de zile, cred că se fac 4 ani în curând. Și nu am schimbat-o niciodată și am zis, ok, a venit momentul să o schimb pentru că arată horror. Da? Și s-ar putea să-mi pun și o altă husă. Da. Apoi, o să arunc acest burețel pentru că s-a făcut vai de el, da? Foarte bun burețelul.
de la Oriflame, da? Mi-a plăcut mult, dar până la urmă trebuie să-l arunc. Aici am avut niște absorbante de la Bella, care se găsesc în DM în general. Cred că se găsesc undeva și în Carrefour, în Kaufland sau în Auchan, să nu zic vreo prostie. Da? Dar în DM cu siguranță le găsiți. Apoi, aici am avut apă micelară de la Gerovital. Mi-a plăcut. Mi se pare mai potrivită pentru vremea rece. Oricum, la noi a fost foarte mult timp rece afară. Și are aici o pompiță foarte bună. Bineînțeles că eu foloseam și gel de spălat fața după. Dar mi-a plăcut. Apoi o să arunc acest șampon. E plin. Ideea e că eu l-am făcut cadou surorii mele, dar ei nu i-a prit. Acum nu toată lumea se înțelege cu toate șamponele. Eu știu foarte bine. Și da, mi l-a dat. Dar bine, eu o să-l folosesc, nu știu, pentru că e expirat, nu pot să-l folosesc. O să-l folosesc, nu știu, când spăl cada, vasul de toaletă, adică să nu-l arunc așa, că e plin. Dar ei nu i-a prit ca idee. Deci nu la toată lumea le priește același tip de șampon și este logic. Aici am avut niște pliculețe de ceai, așa arată, cred că v-am mai arătat, de la Penny este, foarte bun. Aici a fost o apă termală pe care trebuie să o arunc pentru că bănuiesc că a expirat. Băile Felix, nu-mi place pulverizatorul atunci când apeși pe el, în toate părțile se duce. Dacă ar fi mai bun pulverizatorul, ar fi ok. Dar ia așa ca apă termală și face treaba. Cu toate că eu cred că se poate și cu apă minerală să dăm, dar bine, e părerea mea. Aici am avut calciu cu D3 și cu magneziu de la VitaCare. Apoi, acest produs pe care nu l-am folosit deloc, nu am apucat pur și simplu. O singură dată cred că m-am dat cu el și nu mi-a plăcut deloc. Este de la Avon, din gama aceea cu produse pentru protecție solară. Am mai avut ceva la un moment dat și nu mi-a plăcut. Mai am încă două de la ei pe care încă nu le-am folosit, dar trebuie să fiu puțin bronzată ca să mă dau cu ele, că na, sunt colorate. Dar ăsta nu. Nu mi-a plăcut. Apoi am folosit aici mai mult de jumătate din acest produs de la Elmi Plan, dar nu prea e pe gustul meu pentru că are un parfum destul de deranjant, zic eu. Pentru mine cel puțin. Nu m-a dat pe spate. Apoi am aici câteva oje care au expirat, din păcate. Cred că le-am folosit o singură dată și am uitat de ele. De la Yves Rocher, dar o să mai cumpăr pe viitor. Dacă o să vedeți unboxing-ul de ieri pe care l-am filmat, adică de vineri, de fapt era un haul de la Mini Pri și Yves Rocher, veți vedea că mi-am cumpărat o bază pentru oje, pentru unghii, adică genul acesta. Și mi-am cumpărat și un dizolvant exact ca acesta. Da? Din asta oricum e folosit, dar nu foarte mult. Dar o să încep și eu iar să mă dau cu oja. Mi-am făcut unghiile la picioare, ca idee, că a venit vara. Și o să mă dau și la mânuțe. Dar nu vreau să folosesc orice oja, ca idee. Asta cred că este top coat-ul cel nou, pentru că scrie aici 21-12-2023, deci asta îl păstrez că e la nou. Să nu fac vreo confuzie. Apoi, o să arunc aici două produse și anume acesta din care am folosit cam jumătate, care este cu niacinamide, adică cu zinc, de la Ladies și scrie aici, în aprilie a expirat, dar eu l-am păstrat ca să vi-l arăt și mi-a plăcut foarte mult asta, are și un preț bun. Și apoi asta din care am folosit cam jumătate și aici scrie până luna mai, da? Deci l-am folosit deja. Și asta este de la Beauty by Oseong sau ceva. Beauty of Joseon, da? Deci din Coreea, Coreea de Sud. Așa. Și mai am încă două produse și am terminat. Și anume, un pix pe care o să-l arunc că s-a stricat. Și aici, din gama Marc Oxo Tokyo, da? Japonez. Este un luciu de buze foarte frumos. O să mai am eu pe viitor, dar momentan n-am destule chestii, da? De la Avon. Chiar vi-l recomand pe ăsta. Are un miros foarte plăcut, se vede frumos pe buze. Ca să vedeți la ce mă refer.
Exact așa se vede pe buze și au și alte nuanțe. Bun, cam asta a fost clipul cu Empty, sper că v-a plăcut, nu vă mai rețin. Dacă sunteți noi pe canal, știți ce aveți de făcut, puteți să vă abonați dacă doriți, bineînțeles, și să dați și un click pe acel clopoțel pentru notificări viitoare. Eu v-am pupat, pa, pa!